O săptămână importantă pe Wall Street, în sfârșit încep raportările companiilor de tehnologie din Statele Unite, raportări financiare care ne vor arăta dacă aceste companii au avut vânzări foarte bune în ultimul trimestru sau mai slabe. Asta desigur se va reflecta și în preț. Dacă aceste companii nu vor raporta bine, prețul o să o ia în jos. Dacă vor raporta bine, e o probabilitate foarte bună ca lucrurile să urce. Am văzut săptămâna trecută raportări din partea sistemului bancar, raportări foarte bune. JP Morgan, Bank of America, Citigroup în mare parte au bătut aceste estimări pe partea de venituri, dar și pe earnings per share, ceea ce arată că sistemul bancar din SUA la nivel mare în continuare stă destul de puternic, având în vedere că dobânzile sunt destul de sus în continuare. Vedem dacă Jerome Powell le va tăia pe 29, vom discuta în acest video și despre asta. Cu toate că băncile din Statele Unite la nivel mare stau destul de bine, cele regionale stau mai puțin bine pentru că încă ne aflăm într-un proces de quantitative tightening și se scot bani din economie. Asta înseamnă că ele suferă în momentul de față, de asta Jerome Powell a zis că cel mai probabil până la final de an va opri acest QT, deoarece are nevoie sistemul bancar regional de o gură de aer. Vom discuta în acest video și de raportările financiare importante, adică vom discuta un pic despre Netflix, dar în mare parte despre Tesla, care se va întâmpla mâine după ora 23, ora României, după ce se închide bursa americană. Vom avea și live, deci dacă sunteți privitori noi aici, reveniți și mâine, deoarece vom avea live undeva pe la 19:30 ora României și o să stăm până când se închide această bursă și vom vedea ce se întâmplă și cu Tesla. Am o idee ce am putea vedea mâine și o să o discutăm în acest video despre Tesla. Un moment important, multă lume se așteaptă ca raportările financiare pentru Tesla să fie negative. Din contră, eu cred că vom vedea raportări foarte puternice pentru Tesla și o să vă zic imediat de ce. Vom mai discuta și despre un eveniment important care se întâmplă la final de săptămână vineri. O să vedem inflația din Statele Unite, chiar dacă Guvernul Statelor Unite este închis. Vom vedea această raportare deoarece pentru Jerome Powell este importantă. Săptămâna viitoare, miercuri, vom avea FOMC-ul, ședința la care se decide dobânda de referință, dacă ea urcă, scade sau rămâne la același nivel. Momentan probabilitatea e foarte mare ca dobânda să scadă cu 25 de puncte de bază, dar e important să vedem inflația, deoarece Jerome Powell în continuare este speriat de această inflație care încă este persistentă. Deci vom discuta și despre asta. Încă un moment important săptămâna asta, sunt ceva știri că acest shutdown, această închidere a guvernului din Statele Unite ar putea să se oprească până la final de săptămână. Sunt discuții. E pozitiv, e negativ pentru piața bursieră, dar și pentru cea de criptomonede. Vom discuta în acest video. Dacă sunteți privitori noi aici, vă salut pe toți. Numele meu este Daniel Niță, fac asta de peste 7 ani de zile, activez în piețele financiare undeva din 2015, iar în cripto din 2016. Le-am cam văzut pe toate până acum, am experimentat foarte multă volatilitate în tot timpul ăsta, mai ales din 2020 până în prezent și vă pot ajuta să vedeți lucrurile poate într-un mod diferit. Poate nici măcar nu v-ați gândit la anumite aspecte ce țin de această piață financiară, fie că vorbim de acțiuni, fie că vorbim de obligațiuni, criptomonede sau chiar aur, care în momentul de față face maxime istorice peste maxime istorice. Dacă sunteți privitor nou aici, apăsați butonul de subscribe, deoarece mai facem videouri de genul ăsta și vă aștept pe toți desigur mâine pe live-urile care țin 3-4 ore și puteți vedea ce se întâmplă acolo în timp real. Apăsați subscribe și un like la final dacă vă place acest video, să-l ducem la 1600, 1700, poate să încercăm un 2000 de like-uri, având în vedere că e al doilea video pe care îl fac de duminică încoace. Bun, hai să nu mai zăbovim, să intrăm direct pe subiect și să vedem ce ne putem aștepta de la aceste raportări financiare. Și începem cu Tesla aici. Tesla, pe care vedem, EPS-ul este așteptat, earnings per share, adică cât e venitul pe fiecare acțiune, 0,53 de dolari. 0,53 aici de cenți este așteptat, iar pentru venit undeva între 262 și 266, depinde unde te uiți, dar undeva pe acolo este așteptarea pentru venit. Întrebarea e, o să bată Tesla acest venit sau nu? Din punctul meu de vedere, da, dar ca să vedeți aceste raportări la care mă uit eu, puteți intra pe danielniță.ro, vă puteți face cont, lega acest
pe acest site cu Google și puteți vedea această secțiune de dashboard și aceste lucruri de aici care vă pot ajuta. Eu momentan am intrat la secțiunea de calendar și aici avem calendarul de raportări și puteți să vedeți pe fiecare zi ce companie raportează și care sunt așteptările pentru ziua respectivă. Acum, revenind la Tesla și la Elon Musk, deoarece în continuare este CEO, în sfârșit Elon Musk s-a întors la butoane. Până acum ați văzut că se dădea pe lângă Donald Trump. Ei bine, Donald Trump nu i-a mai plăcut atât de mult de el și l-a dat un pic la o parte. Sau poate chiar și Elon Musk a vrut să plece pentru a se concentra pe Tesla. Creșterea pe Tesla din ultima perioadă a fost datorată faptului că Elon în sfârșit s-a întors și s-a dus prin fiecare fabrică. Știm foarte bine că este foarte devotat de Tesla și a crescut această companie de la nimic la capitalizare de peste 1,4-1,5 trilioane cum este momentul de față, adică destul de sus. Destul de sus, da? Bun, s-a întors Elon și asta este pozitiv, dar mai e un lucru pentru care cred că Tesla o să bată aceste earnings-uri, adică aceste venituri, deoarece în sfârșit expiră acele credite acordate oamenilor pentru a cumpăra mașini electrice. Deci asta expiră. Știți că s-au certat foarte mult Elon cu Donald Trump și Donald Trump a zis că stai toate acele EV credits, da? Pare că ele expiră acum au expirat pe 30 septembrie și vom vedea ce se întâmplă mai departe. Totuși, de menționat că până pe 30 septembrie încă puteai să iei acele credite și să iei o Tesla mai ieftină, ceea ce mulți au și făcut. Adică și-au cumpărat foarte multe Tesla până când au expirat acele credite. Asta înseamnă mult mai multe vânzări, da? Pentru Elon Musk și pentru Tesla. De asta cred că ăsta e principalul lucru la care o să ne uităm. De asta cred că va lovi acea parte de raportări financiare pe acest trimestru 3. Acum, după cum zicea și Elon, următoarele trimestre vor fi destul de negative, destul de ciudate, deoarece nu vor mai fi acele credite și probabil o să vezi ceva scăderi. Și e important de văzut cum se va desfășura trimestrul 4, care probabil va fi un pic mai negativ, și apoi trimestrul 1 din 2026. La nivel de preț este foarte posibil ca Tesla să urce după aceste raportări financiare la un nou maxim istoric. Știu că mulți așteaptă să cadă Tesla de o lungă perioadă. E bine, posibil să mai aștepte un pic, deoarece după aceste raportări sunt șanse destul de bune să vedem asta. Robotaxiul e și el destul de important. Vedem dacă acolo vin lucruri noi și inteligența artificială e importantă pentru Tesla, deoarece acum Tesla nu mai este doar o companie de mașini, e și o companie de inteligență artificială, iar Elon vrea să lege Grok, care printre cele mai bune modele de inteligență artificială în momentul de față, vrea să le lege de Tesla, da? Și să pună pe fiecare Tesla Grok și să arată destul de bine. Ați văzut că oricum Tesla se și conduce singură, se mai și mișcă singură, dar Tesla nu mai e doar o companie de mașini, e și o companie de tehnologie pe partea de inteligență artificială, self-driving cars, adică mașini care se conduc singură, de asta înseamnă un robotaxi, adică te urci într-un taxi și n-ai niciun fel de șofer. În Statele Unite oricum deja se întâmplă asta, au făcut deja un prototip și cei de la Tesla, dar vedem dacă se întâmplă ceva acolo. Deci astea sunt lucrurile cheie pentru Tesla și cred că da. Cred că vor raporta bine din faptul că mulți au început să cumpere Tesla, mașini Tesla, mai ales în perioada asta, înainte ca acele credite să expire pe 30 septembrie. Ok, bun. Deci asta la Tesla, asta este așteptarea. Bine, Tesla deține și Bitcoin pe balanța companiei și nu cred că o să vândă. Elon a mai dat niște hinturi așa că îi place Bitcoin, deci nu cred că o să vândă, dar nici nu cred că o să mai adauge, deoarece pe free cash flow nu mai stau chiar atât de bine cei de la Tesla cum stăteau în trecut. La vânzare vom vedea dacă vor fi ceva surprize acolo, dar nu cred din punctul ăsta de vedere că vor vinde ceva Bitcoin. Bun, deci asta e așteptarea în ceea ce privește Tesla. Mai avem desigur mai multe raportări financiare și astăzi și mâine. Ziceam astăzi dacă mergem aici pe 21, dar nu să zăbovim prea puternic. O să ne uităm aici și avem Netflix-ul care așa și așa, știm foarte bine că au fost cancelați cei de la Netflix pe chestia respectivă de gen, da, deoarece au pus într-un desen sau într-un serial pentru copii, lucruri care nu trebuiau să fie acolo și i-au cancelat, inclusiv Elon Musk, despre care am vorbit mai devreme, a zis că așa ceva nu este ok și n-ar trebui să se întâmple. Mulți și-au cancelat
adică n-au mai vrut să facă parte din această poveste cu Netflix și și-au cancelat abonamentele pe bandă rulantă și era un trend pe Twitter, dar și pe rețelele sociale să nu mai ai abonament la Netflix și asta e posibil să aibă ceva negativ din punct de vedere al acestor raportări financiare la Netflix. La Netflix ne putem aștepta la lucruri un pic mai volatile aici pe această raportare, poate un pic mai negativ, vedem dacă or să lovească aceste piese sau nu, undeva la 11,51 de miliarde este așteptat pentru Netflix. Și apoi săptămâna viitoare o să avem Microsoft și altele, dar ne concentrăm pe ce se întâmplă săptămâna aceasta. Bun. Dacă mergem mai departe, vă mai ziceam de un lucru important care se cheamă inflația din Statele Unite și este destul de importantă. Poate sunteți privitori noi, nu știți ce este această inflație și de ce este importantă. Ei bine, această inflație, atâta timp cât ea este peste targetul lui Jerome Powell de 2%, că acolo vrea să aducă inflația, momentan putem să vedem că anterior a fost undeva în zona de 2,9%. Deci nu e departe, dar nu e nici acolo la target. Toate când inflația este peste 2%, atunci mănâncă din puterea de cumpărare a cetățeanului. Ați văzut și în România ceva similar, când inflația s-a dus undeva spre zona de 9-10%, adică e foarte mult, plus taxele aferente care vin, deja nu-ți mai rămâne nimic din punct de vedere al puterii de cumpărare și muncești aproape degeaba pentru guvern, nu? De asta oamenii suferă în momentul când inflația este mare și aici vorbesc de oamenii care lucrează de la 9 la 5 sau joburi normale, să zicem așa, nu cei care investesc sau cei care au business-uri sau cu toate că și ei suferă, dar ei, având în vedere că au business-uri și fac aceste produse, pot pune inflația asta în produsul respectiv și să-l vândă mai departe, da? Bun, deci cei de la bază suferă pe partea de inflație. Inflația este importantă pentru dobânda de referință. Fedul de obicei fixează inflația prin dobânda de referință. Când inflația este ridicată, cum a fost în SUA la 9,1% în 2022, au ridicat această dobândă sus de tot, a fost peste 5% sau în jur de 5%. Acum au scăzut dobânda, am văzut la ultima raportare și probabil o să o scadă din nou. Fedul vrea să ajungă undeva la 3,75-3,5 până la final de an, deci am mai putea vedea 2 tăieri de dobândă. Dar asta a venit doar în contextul în care inflația va rămâne sub control. Inflația deja trebuia să vedem raportarea, cred că undeva pe 12-14 în luna asta, dar guvernul a fost închis și raportarea asta o să o vedem vineri. Acum, la ce mă aștept? Nu mă aștept neapărat la o inflație prea mare vineri, chiar dacă mulți zic tarifele lui Trump fac inflație, e posibil să facă ceva inflație, dar cumva tranziția este mai greoaie spre zona de inflație, da? Inflația vine mai mult din printare de bani, ce s-a întâmplat în 2020-2021 în care s-au printat trilioane, nu știu, 10-15 trilioane s-au printat atunci, decât din aceste tarife. Aceste tarife sunt mai încet în a vedea inflație, deoarece până intră în economie durează, plus că Trump n-a ținut multe din acele tarife pe care a vrut să le pună Chinei. Apropo de Trump, ci că nu se mai ceartă cu China, tarife azi, le scoate mâine, tarife azi, le scoate mâine, continuă pe același lucru, dar până la urmă vom vedea dacă ține tarifele alea de, nu știu, încă 100% adăugate la tarifele pe care China le are până pe 1 noiembrie, au ăștia termen să se înțeleagă. Eu cred că se vor înțelege până la urmă. Ați văzut că s-au luptat și pentru pământuri rare sau acele resurse rare ca să le numim așa, deoarece Donald Trump vrea să aibă cât mai multe resurse rare din China pentru a face avioane și armament, că despre asta este vorba în mare parte la ei. Vedem dacă se înțeleg, se va întâlni și că posibil în Coreea Trump cu Xi Jinping în perioada viitoare, dacă nu Trump, ci că este invitat de Xi Jinping la începutul anului, în 2026, în China. Imaginați-vă că e posibil să vedem ceva de ca în momentul ăla când Ceaușescu se ducea, nu știu, în Coreea de Nord sau în China sau în alte zone, e posibil să vedem acum cu Trump să-i facă o paradă, să-i scrie Trump pe nume, adică așteptați-vă la ceva de genul ăsta dacă Trump se duce în China în 2026, dar și chestia asta cu tarifele cumva aplanează aceste volatilitate din piețe pe care o vedem momentan. Da? Bun, deci am vorbit de Tesla, e posibil o urcare, am vorbit de Netflix, e o posibil o corecție având în vedere
Ce s-a întâmplat? Am vorbit de inflație care probabil va rămâne sub control. Putem să vedem aici așteptările. La așteptările cumva 3,1. Corul este mai important decât CPI-ul simplu și cred că le vom vedea cât de cât în target. Nu știu dacă vom vedea acum o corecție mai mare din punct de vedere al acestei inflații. Probabil va fi persistentă. Totuși, important pentru ce taie Jerome Powell și probabil ce va tăia săptămâna viitoare dobânzile e faptul că piața muncii este în declin. Chiar dacă n-am văzut raportările de acum, de la începutul lunii, dar raportările pe luna trecută, deoarece guvernul este închis, toți analiștii zic că piața muncii în continuare este în declin. De asta, posibil să mai vedem 2 tăieri de dobândă, chiar dacă inflația un pic persistă și o încetare a QT-ului, care pentru aseturile de risc, după cum v-am explicat în ultimul video, va fi destul de important. Dar numai QT n-a fost pentru că M2-ul, masa monetară, în continuare este în expansiune și puteți vedea și voi asta, căutați M2, masă monetară SUA, dacă căutați pe Google, nu vă mai arăt, deoarece v-am arătat în videoul precedent pe care doresc să-l urmăriți. Da, bun. Deci asta, mai e o chestie și închem cu asta de aici. Directorul Consiliului Economic al SUA, Hassett, și pe această cale mă puteți urmări și pe X, fostul Twitter, Real Daniel Niț, așa mă găsiți pe toate rețelele de socializare, Instagram, tot ce vreți voi, aveți toate linkurile apropo în descriere. Deci directorul Consiliului de Economie al SUA, Hassett, probabil guvernul se va deschide săptămâna asta. Dacă nu se deschide, ne gândim la măsuri suplimentare. Aici nu știm neapărat ce vrea să facă Trump și cu cei din Consiliul lui dacă nu se deschide guvernul, probabil va pune presiune pe democrați. Și ăsta e un eveniment important aici, deoarece piețele au avut o reacție bună în momentul în care s-a închis guvernul, apoi am avut un moment de volatilitate și corecții și pe bursă și pe cripto. E posibil acum, după această corecție, în momentul când se deschide, să fie lucruri bune venite, atâta timp când nu vedem aceste date financiare, gen șomajul, că sunt mai negative decât ne așteptam. Da? Deci poate să fie pozitiv, mai ales pentru zona de criptomonede, având în vedere că sunt niște ETF-uri care ar trebui aprobate, care, având în vedere că guvernul nu muncește, ele n-au fost aprobate. Deci e o posibilitate bună ca această încetare a shutdown-ului să fie cât de cât pozitivă în spectrul ăsta. Dar clar, un lucru mi se pare clar, vom vedea din nou volatilitate în această săptămână, vom vedea dacă până vineri putem confirma în sfârșit un bottom pe burse sau pe cripto. Bursa deja a reacționat bine, dacă mai mergem aici pe dashboard și vă las cu asta, intrați pe danielniță.ro, mergeți în secțiunea asta de dashboard de aici și găsiți asta. Ok, găsiți acest dashboard frumos, perfect, în care dacă activați în piețele financiare trebuie să îl aveți. Aveți regiunea de cripto care momentan este în frică, se poate vedea aici, dar și secțiunea de acțiuni care la fel este în frică, chiar dacă este pe o mică revenire. Aici puteți să vă uitați și voi în timpul vostru la acest dashboard, aveți S&P-ul, aveți acțiunile, aveți criptomonedele, aveți separat aici pe partea de criptomonede, vă puteți uita pe fiecare în parte, vă puteți adăuga la favorite, danielniță.ro, poate nu intrați. Aveți și secțiunea de acțiuni și destul de importantă aici, vă puteți uita, aveți și portofoliu, vă puteți face, vă las pe voi să vă uitați pe acest dashboard frumos. Bun, dacă v-a plăcut asta, dați un share prietenilor, deoarece trebuie și ei să află ce se întâmplă în sfera asta financiară. În România ne trebuie mai multă educație financiară și încerc pe cât pot eu aici gratis pe internet să o dau. Dar și voi trebuie să ajutați cu un like, cu un share la prieteni în grupurile în care sunteți, dați acest video, deoarece e important să vedem ce se întâmplă pe spectrul economic în această săptămână. Aveți toate linkurile în descriere, vă ziceam, aveți și Discord-ul, intrați și acolo, aveți și secțiunea de Patreon, unde am updatat ieri portofoliul meu de criptomonede, o să updatez și pe cel de acțiuni astăzi, deci îl găsiți acolo, vedeți ce dețin și ce vând și ce cumpăr în timp real în regiunea de Patreon. Aveți exchange-uri de top în descriere, cum ar fi BingX, aveți o promoție destul de bună, puteți câștiga până la un Bitcoin, aveți desigur și Bybit-ul, aveți în descriere, puteți lua până la 20-30 de USDC dacă faceți cont cu KYC. Aveți XFI, exchange românesc aici, aveți și OKX-ul reglementat la nivel de Uniunea Europeană, aveți și acolo un bonus destul de mare, mai ales momentele de volatilitate, dacă activați în zona de criptomonede. E destul de clar că aveți nevoie de mai multe exchange-uri pentru a putea activa anumite poziții de cumpărare, dacă asta vreți să faceți. Aveți și eToro pentru acțiuni, ETF-uri aveți în descriere dacă vreți să cumpărați să le dețineți. Aveți în descriere toate linkurile și desigur NordVPN de reducere destul de mare până la 74%, îl folosesc de multă vreme prin linkul de mai jos.
Numele meu Daniel Niță, spuneți-mi opinia voastră, ce credeți că vom vedea la raportările financiare Netflix-Tesla, ce credeți că vom vedea când se deschide Guvernul Statelor Unite și la inflație va aparține secțiunea de comentarii și vreau să văd cât mai mulți dintre voi acolo, deoarece o să vă răspund. Cam atât pentru astăzi, stay safu, much love și ne auzim mâine pe live.